Că la cei în floare sângerând, gândesc cujind. A zecea fericire e să mori zâmbind, dar nu e omenește mai amar destin decât să mori în fiecare zi câte puțin. În perioada martie 1945-decembrie 1989, România n-a fost altceva decât o imensă pușcărie. Fiecare punct de pe hartă n-a fost numai loc de răstignire a deținuților politici, adică a unor oameni care gândeau altfel decât comuniștii, ci punct generator de alte cercuri concentrice, în fond tot concentraționare, în care au avut de pătimit și părinții și frații, copiii, rudele, prietenii celor întemnițați. Convingerea noastră e că aproape n-a existat familie în țara românească să nu fi fost prinsă, mai mult sau mai puțin, în suferința generată de această plasă, țesută de un uriaș roșu păianjen. Citim din numărul 2 al revistei Memoria, revista Gândire Arestate. Când am plecat de acasă, de când am plecat de acasă, îmi dă pace inima, dar nu îmi dă pace inima. Unde ești eu singur, unde ești eu singur, singur, plină de dor, singur, plină de dor. N-ai pe nimeni de ajutor, n-ai pe nimeni de ajutor, n-ai cui spune vorba aleasă, n-ai cui spune vorba aleasă. Copchii ți-ți duci de acasă, copchii ți-ți duci de acasă, și rămâi îngândurată, da, și rămâi îngândurată. Să-i mai poți vedea odată, să-i mai poți vedea odată, și rămâi îngândurată, da, și rămâi îngândurată. Să-i mai poți vedea odată, să-i mai poți vedea odată. Ianuarie 2011. Destinele frânte de pușcăriile comuniste îmbracă în forma colajelor fotografice pereții holului închisorii de la Sighet, devenită astăzi muzeu memorial, pe care, în anul 1998, Consiliul Europei îl așează printre principalele locuri de păstrare a memoriei continentului, alături de memorialul de la Auschwitz și de memorialul păcii din Normandia. Sunt chipuri de oameni care n-au știut să plece capul în fața cotropitorului și a minciunii. Ei sunt martirii unui neam ce nici până astăzi nu a reușit să le facă cu adevărat și până la capăt dreptate. Suntem noi cei de azi capabili să le mai înțelegem idealurile și visele? Din confortul unei societăți ce ignoră dezvolt trecutul, viitorul
care nu va mai fi mâine decât o neputincioasă privire peste umăr, nu va fi o eternă deznădejde? Cei care s-au sacrificat în temnițele comuniste, cei care au avut curajul de a se împotrivi ciumei roșii, minciunii și delațiunii, ne privesc, mulți dintre ei de dincolo de timp, cu speranță. Aici Radio Europa Liberă. Dragi ascultători, bună dimineața! Actualitatea românească. Timp de mai bine de 4 decenii de teroare comunistă, sistemul de valori pe care se întemeia România a fost lovit atât de crunt, încât nici până astăzi, la 21 de ani de la evenimentele din decembrie 1989, nu putem vorbi de o revenire autentică la normalitate. Oameni politici de mare anvergură, academicieni, scriitori, profesori, medici, ingineri, avocați, episcopi, muncitori, țărani, studenți, preoți, elevi de liceu, fie au înfundat pușcăriile acestui regim ilegitim și criminal, fie au fost asasinați și aruncați în locuri despre care astăzi nu se mai știe mare lucru. Distrugerea reperelor morale ale societății românești, distrugerea patrimoniului istoric și cultural, reprimarea sau asasinarea oponenților și a dizidenților a aruncat România pe culmile disperării. Ascunderea sistematică a informațiilor de către organele represive ale statului în frunte cu securitatea a făcut dificilă estimarea numărului de victime. Între 500.000 și 2 milioane sunt estimările specialiștilor privind soarta victimelor regimului comunist. Astăzi, mulți din cei ce au făcut parte din securitate fie au pensii de lux, fie beneficiază în continuare de funcții importante în țară sau peste hotare. Numele lor, puse în slujba unui regim criminal, nu mai au nicio importanță. Importanța au însă oamenii care s-au împotrivit dictaturii. Ei nu trebuie uitați. Aici am împlinit 18 ani, în cel 82. După o lună de zile de anchete și, mă rog, izolare, așa că, practic, eram singur într-o celulă în perioada anchetei. Deci, în 82. Nici n-am știut eu că e ziua mea de naștere. Mai după aia mi-am adus aminte, ia uite, dom'le, unde am petrecut, unde am aniversat eu 18 ani. În 45, Udoviciu, prefectul de aici, a vrut să ne ia și până ca și Basarabia, ca și Bucovina, cu Molotov, și ne ia și până la Putin, Maramuș istoric. Și noi, eram elevi la liceu, ne-am opus. Adică 4 ani am fost sub horte și acum să fim supruși. Noi nici într-un caz n-am vrut, am vrut să fie România, cum a fost înainte. De acolo a intrat naționalismul. Adică nu extremist, pentru că noi n-am fost înclinați să dăm în cap cuiva. Noi ne-am apărat țara, deci de aici a pornit.
deoarece eu nu înțelegeam absolut nimic și nici n-am știut nimic. Mama nu mi-a spus nici atât, că mama nu se băgase în chestiile astea. În politică. Ea și-a văzut de copiii ei și de casa ei. Și, deci, eram ca cum să zic, nevinovată, pur și simplu nevinovată și cel mai groaznic este, joci cu psihicul copilului. Aici ai cu ăla bătrânul, că ăla au făcut. Ăla trage, da? Îi arestat, îi torturat, ce-o pățit el acolo. Dar cu mine ce rău care aveam 2 ani și 3 luni. Uite că pentru copiii mei am 4. Ce am îndurat eu nu vreau să îndure nici dușmanul meu. De fapt, eu am amenajat încăperea să fie așa cum a fost atunci când a fost noi aici. Deci, în această încăpere, cei 18 dormeam pe cele 9 paturi pe care le vedeți, câte 2 într-o pat. Așa cum am pus și pozele la fiecare. Și cele 10 kg de lemne care ne dădea pentru o zi, n-am reușit, nu știu dacă am reușit vreodată să aprindem focul, pentru că erau lemnele putrede și pline de apă, nu se aprindeau. Încercam, noi și colegul care acolo, Dumnezeu care poza lui acolo, Motrea, pentru că era lângă sobă, el se ocupa de făcut foc. Încerca toată ziua să facă foc, nu a reușit. Fum, da. Dunca, mai hâtru puțin, zice, băi, foc nu este, numai fum. Ia să-i zice Motrea, a Fumorovici, că făceam mai fum. Dar ea câtă am petrecut toată iarna, 48-49 aici, în această încăpere, geamurile la spart, mingea jos. Vă dați seama, noi dormeam aici și jos a înghețat zăpada, s-a transformat în apă și a înghețat jos. După ce ne-au sistat pachetele, foamea și-a pus amprentă puternic pe noi. Pentru că mâncarea era sub orice critică. Și calitativ, dar și cantitativ. Slabă, insuficientă. Eram tineri și nu știam noi ce ne așteaptă. Când m-a arestat, dormeam în pod, cu fân. Acolo avem un culcuș și asta era prin Marte. Era iarnă, dar nu dormeam în casă. Pentru că de multe ori mai mergeam noaptea și veneam și mă culcam direct în pod. Seara, i-am spus unchiului la care m-a prins. I-am spus că plec. Și eu mă întorceam peste o săptămână, 2, mergeam la multe locuri, nu stăteam în același loc. Seara am plecat și înainte de a traversa șoseaua, să trec în cealaltă parte, mi-a venit ideea să mă întorc și să merg a doua zi. Unchiul i-a spus că plec, eu știa că am plecat. Și, cum vă spun, m-am întors. Și mi-a venit, cred că cei să pățească unul scap. Și m-am întors, m-am urcat în pod, câinii, bineînțeles că mă cunoșteau, nu era problemă. M-am pus în culcuș și acolo aveam cergă, pe lângă, și ghinionul meu a fost că m-am și dezbrăcat. Când de multe noștri nu mă dezbrăcam când prezențam ceva. M-am și dezbrăcat, eram cu binți. Nu eram voie să umblăm cu bocanci, pentru că bocanci aveau puțini și lăsau urmele. Urme și pe păduri, puțin, și pe unde am fost. Acolo, cu binți, nu se cunoștea urmă. Și visez noaptea, că sunt conjurat de securitate și cu câini și mă prind.